ne doare capul, avem stări de rău și nu știm de la ce. Nu suntem bolnavi. Ai fi surprins să afli cum soarele ne poate afecta așa încât să credem că suntem bolnavi. Ascultă Poveștile Soarelui și radiațiile sale, o serie de emisiuni despre misterele care gravitează în jurul sursei noastre de viață, Soarele, despre erupțiile și radiațiile solare care pătrund în adâncurile atmosferei noastre și despre impactul activității solare asupra corpului uman. Poveștile Soarelui și radiațiile sale, o călătorie cosmică în secretele exploziilor solare și conexiunile lor cu viața noastră pe Pământ, ca să înțelegem cum radiațiile interacționează cu mediul nostru terestru. Poveștile Soarelui și radiațiile sale, la InfoStop Radio, în fiecare zi, de luni până vineri, la orele 14. Bun găsit la prima ediție a emisiunii Poveștile Soarelui și radiațiile sale. Sunt Elena Marin și, începând de azi, vă invit să pornim într-o călătorie de cunoaștere a Soarelui cu efectele bune și rele asupra omenirii, ca urmare a activităților intense pe care le are, precum explozii solare, găuri coronare, radiații și multe alte lucruri fascinante. Ideea a venit în urma unor corelări constatate între stările de sănătate și activitatea Soarelui, activitate pe care oricine o poate monitoriza pe site-ul spaceweatherlife.com, de unde, de altfel, am și preluat o parte din informațiile pe care le folosesc în această emisiune. Să începem așadar prin a spune câteva lucruri despre Soare, despre care cu toții am învățat și la școală, să spunem că este o recapitulare sau reîmprospătare a acelor noțiuni. Sistemul nostru solar este compus din Soare și din toate lucrurile care orbitează în jurul lui: Pământul, celelalte 8 planete, asteroizi și comete. Soarele se află la 150 de milioane de kilometri, adică 93 de milioane de mile de Pământ. Această distanță variază ușor pe parcursul anului, deoarece orbita Pământului este o eclipsă și nu un cerc perfect. Soarele este o stea medie, există alte stele care sunt mult mai calde sau mult mai reci și, în mod intrinsec, mult mai strălucitoare sau mai slabe. Cu toate acestea, deoarece este de departe cea mai apropiată stea de Pământ, pare mai mare și mai strălucitoare pe cerul nostru decât orice altă stea. Cu un diametru de aproximativ 1,4 milioane kilometri, ar fi nevoie de 110 pământuri înșirate împreună pentru a fi la fel de lungi ca diametrul Soarelui. Soarele este alcătuit în mare parte din hidrogen, aproximativ 92,1% din numărul de atomi, adică 75% din masă. Heliul poate fi găsit și în Soare, 7,8% din numărul de atomi și 25% din masă. Restul de 0,1% este alcătuit din elemente mai grele, în principal carbon, azot, oxigen, neon, magneziu, siliciu și fier. Soarele nu este nici solid, nici gaz, ci este de fapt plasmă. Această plasmă este subțire și gazoasă, aproape de suprafață, dar devine mai densă în jos spre miezul de fuziune al Soarelui. Soarele poate fi împărțit în 6 straturi. Din centru spre exterior, straturile Soarelui sunt, după cum urmează: interiorul solar, compus din miez, care ocupă cel mai interior sfert din raza Soarelui, zona radiativă și zona convectivă. Apoi există vizibilitatea, suprafață cunoscută sub denumirea de fotosferă, cromosfera și, în final, stratul de exterior, corona. Energia produsă prin fuziune în miezul Soarelui alimentează Soarele și produce toată căldura și lumina pe care le primim aici pe Pământ.
Procesul prin care energia scapă din Soare este foarte complex, deoarece nu putem vedea în interiorul Soarelui. Majoritatea a ceea ce știu astronomii despre acest subiect provine din combinarea modelelor teoretice ale interiorului Soarelui cu fapte observaționale, cum ar fi masa Soarelui, temperatura suprafeței și luminozitatea, cantitatea totală de energie produsă de suprafață. Toată energia pe care o detectăm ca lumină și căldură provine din reacții nucleare adânci în interiorul nucleului de temperatură înaltă al Soarelui. Acest nucleu se extinde cu aproximativ un sfert din drum de la centrul Soarelui, unde temperatura este de aproximativ 15,7 milioane grade Kelvin sau 28 de milioane de grade Fahrenheit, până la suprafața sa, care este doar 5778 de grade Kelvin. Deasupra acestui nucleu ne putem gândi la interiorul Soarelui ca fiind două învelișuri sferice îmbrăcate care înconjoară miezul. În învelișul cel mai interior, chiar deasupra miezului, energia este transportată spre exterior prin radiație. Această zonă radiativă se întinde pe aproximativ 3 sferturi din drum până la suprafață. Radiația nu călătorește direct în exterior. În această parte a interiorului Soarelui, densitatea plasmei este foarte mare, iar radiația este răsturnată de nenumărate ori, urmând o cale în zigzag spre exterior. Este nevoie de câteva sute de mii de ani pentru ca radiația să-și croiască drum din miez până în vârful zonei radiative. În cea mai exterioară a celor două învelișuri, unde temperatura scade sub 2 milioane de grade Kelvin, adică 3,5 milioane de grade Fahrenheit, plasma din interiorul Soarelui este prea rece și opac pentru a permite radiației să treacă. În schimb, se formează curenți uriași de convecție și bule mari de plasmă fierbinte se deplasează în sus spre suprafață, asemănător cu o oală cu apă clocotită care este încălzită la fund de o sobă. În comparație cu timpul necesar pentru a trece prin zona radiativă, energia este transportată foarte rapid prin zona convectivă exterioară. Suprafața vizibilă a Soarelui, fotosfera, are doar aproximativ 5800 de grade Kelvin, adică 10.000 de grade Fahrenheit. Chiar deasupra fotosferei se află un strat subțire numit cromosferă. Numele de cromosferă este derivat din cuvântul cromos, cuvântul grecesc pentru culoare. Poate fi detectat în lumină roșie, hidrogen alfa, ceea ce înseamnă că pare roșu aprins. Deasupra suprafeței este o regiune de plasmă fierbinte numită coroană. Coroana este de aproximativ 2 milioane de grade Kelvin, 3,6 milioane grade Fahrenheit, mult mai fierbinte decât suprafața vizibilă și este și mai fierbinte într-o erupție. De ce atmosfera devine atât de fierbinte a fost un mister zeci de ani. Observațiile SOHO ajută la rezolvarea acestui mister. Soarele nu este doar o minge mare și strălucitoare, are un câmp magnetic complicat și schimbător, care formează lucruri precum pete solare și regiuni active. Câmpul magnetic se schimbă uneori în mod exploziv, scuipând nori de plasmă și particule energetice în spațiu și uneori chiar spre Pământ. Câmpul magnetic solar se modifică pe un ciclu de 11 ani. În fiecare ciclu solar, numărul de pete solare, erupții și furtuni solare crește până la un vârf, care este cunoscut sub numele de maxim solar. Apoi, după câțiva ani de activitate ridicată, Soarele va scădea la câțiva ani de activitate scăzută, cunoscută sub numele de minim solar. Acest model se numește ciclul petelor solare, ciclul solar sau ciclul de activitate. Stele precum Soarele strălucesc timp de 9 până la 10 miliarde de ani. Soarele are aproximativ 4,5 miliarde de ani, judecând după vârsta rocilor lunare. Pe baza acestor informații, teoria astrofizică actuală prezice că Soarele va deveni o gigantă roșie în aproximativ 5 miliarde de ani.
Ne oprim aici cu prima ediție a emisiunii Poveștile Soarelui și radiațiile sale. Sunt Elena Marin, vă mulțumesc pentru atenție și vă dau întâlnire mâine la 2 după amiaza la o nouă ediție.